Astăzi ne vom juca Gospodar Tales. Haideți să începem. Poate ați văzut acest joc pe TikTok, YouTube, l-au încercat mai mulți youtuberi. Eu știu despre ce este vorba. Vom termina cât de rapid putem. Și după aia mai explorăm un pic. Că... da. Hai să începem să vedem și noi ce cu jocul ăsta. Ia zi de la radio ce zice. Ok, eu știu fața aia. Iau, ascultați și voi. Bine v-am găsit la Radio Gospodarul. Bine ați revenit în cadrul emisiunii Farsa lui Vasile. Avem doi invitați speciali în seara asta. Îl avem pe Vasile și Băimuie. Băimuie, aveți cuvântul. Băimuie, șmecher. Futus, Dumnezeu, măte, găzdai eu șmecher, super șmecher sunt. Aude ce plin să vorbește aici. Fie, haide să mai, nu știu, să mai... Mamă, am spart lampa aia. Sânge pe ceas. Ceasul la această oră? El încă se aude. S-a răcit mămăliga. S-a răcit mămăliga. Fine, eu nerv. Ok, deci avem o scrisoare. Hai să vedem ce scrie. E cu așa, în fine, cina cea de taină. Aici, mamă. Ok, haide să... Nu pot ieși acum, am nevoie de sus de lumină. Ok, hai să ieșim afară. Tam. Du-te la hanul gospodarului. Mergem la hanul gospodarului. Să mergem să vedem. What? Ce? Bum! Asta ar trebui să fie Vasile. Că fie, habar n-am, nu știu cine e pe ea, dar oricum. Mamă! Aia a fost clipul. Mamă, ce muzică pe fundat! Ce cauți pe mine la ora asta umbli noapte așa de nebun? Ilie! Treci în casă, firea al dracu, treci în casă, n-auzi ce dracu faci. De ce stă așa, doamne, ar fi? Hai să mergem. Hanul gospodarului. Vedeți noi ce pe aici? Poliția. Miliția. E miliția, bă. Fine, rău. Pe aici n-a făcut nici ce. O fântână. Ok. Frumos numele de la Logan. Ok, hai să mergem. Mamă, dar nu mai văd nimica. Încercăm și noi să ne ducem pe așa, cu vederea luminii negre. Miliția, salutare. Apoi hai să intrăm aici în hanul gospodarului. Ia. Bă, Ioane! Ce face, bă, ăsta? Câte beau aici? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Da, cum să nu treci. Omul în picioarele goale, Salut! Bea și o bere. Doamne, ce m-am spus. Ioane, ce faci aici când ieșai de la Vasile din curte de acolo? Ce avea Ioane la el în casă? Noaptea umbli pe ulici spânsat. Nenicule, știi ce faci noaptea pe ulici? Firea al dracu, nenicule, bă, cu ulița ta cu tot. La 3 dimineața barul deschis, apare un om pe scaun random. Nu, cam ciudat, nu? Ok. Hai să ieșim. Ia. Puternica replica seismului în sud-vestul Chinei.
Și ieri un tânăr emos a sinucis. Mamă, dar cum arată. Nu pot să schimb și o spăl. Noi date ne duc către concluzia că dispariția brânzeturilor Dell este opera unui serviciu secret străin. Invitatul meu din acest Noi date ne duc către concluzia că dispariția brânzeturilor Dell este opera unui serviciu secret străin. Invitatul meu din această seară... Ok, deci trebuie să mergem la tanti Ileana acasă acum. Ok, hai să vedem. Mergem la tanti Ileana. Uite-o. O, ăsta e voice line ăla popular de pe TikTok care l-a văzut, cred că toți. Hai să-l vedem. Ia! Auzi, maică. Da, mă, asta-i, da. Acu ești. Tu ești Ioane. Și cum trupă, maică, la ora asta prin Da, nu știu dacă femeile din sat sunt la 3 dimineața. Mai bine e sărac și cu casa în pași decât bogat și cu inima frântă. W developer pentru partea asta. Cât știu eu pe tine. W tanti Ileana. Și capul la ver al Vasilii. Lasă-l în pace. E muncitor. Bărbat cum se cade. Sunt de la 3 dimineața, stai așa în fața porții, sol rău. Ok, hai să mergem în casă la tanti Ileana. Intrăm frumos. Oh, de asta de la Gigi. Tanti Ileana. Ok, hai să intrăm. Deci, uite-te prin casă ce vei la nelorocul lui. Hai să vedem. Eu până aici am jucat data trecută. Ok, hai să... Papuci ăștia arată ciudat, ia. Cizmele lui Vasile. Bă, da, dacă chiar e Vasile omorâtul, da, el e. Mamă, de acum arată. Vezi că pentru nea Vasile ăștia, vai, dar sunt mișto, na. Doamne. Ce-a fost aia? Ia stai pe să ne uităm. Investighează. Bă, investighez ce vrei să... Doamne, nu era camera asta, sau? Mergem să vedem. Ce doamne, mamă, deja mai acufită. Deci dacă primesc un jumpscare... ce se întâmplă? Doamne, mergi, fugi. Dă-i, du-te. Mă, deci dacă primesc acum un jumpscare de la nea Vasile și se termină jocul... Aoleu. Hai, du-te. Nu! E închisă. Trebuie să ne întoarcem înapoi. Doamne! Ce-a fost aia? Mi-a trecut pe la ureche. Ce, Doamne, ce se întâmplă? De ce sunt numai topoare? Ok, hai să vedem. Deci tot trebuie să investighez. Ok. Perfect. Doamne, ce-a fost? Hai să vedem. Găsește adevărat, așa? Ok, hai să vedem. Asta pare mai suspectă. Da, asta era. Trebuie să spargem ușile cu ea, nu? Da, mă. Asta trebuie să facem. Dă-i. Dă-i și rupe ușa. Hai, dă-i și rupe ușa. Ok, nu, se pare că nu se mai deschide. Tab. Tanti Ileana stătea pe lac, fumește spre lac. Te-a văzut. Doamne. Ok, hai de aici. Aici am luat în laptă. Ok, trebuie să mergem să vedem... să mergem la lacul la tanti Ileana.
Trebuie să fie prin... A, în spate aici. Am văzut că e lacul. Haide, hai să mergem. Să vedem. Aici ar trebui... Ah, uite-l aici. Capul lui Nea Vasile aici. Lac. Fain, ăla de zic. Capul lui Vasile. Ia capul să ascunzi dovezile. Ok, nu mai ascundem dovezile astea. S-o ascund singure, băieți. M-am bat clopotele, hai la biserică. Nu poți neca chemări clopote. Ok, mergem la biserică. Hai la biserică. Bat clopotele la 3 dimineața în sat. Crazy! Ok, hai să mergem. Haide. Porțile deschise la biserică. Ok, hai să vedem. Investigează biserica. O investigăm acum, hai să vedem. Coane ca orice biserică. What? Sicriu? Nu se deschide? Ok, se pare că nu. Putem deschide altarul? Oh, ce tare, chiar putem deschide altarul. Biblie. Ah, nu se deschide. What? Ok, cineva îmi șoptește. Mamă, deci dacă e Nea Vasile care îmi șoptește și după aia îmi dă un jumpscare, mamă. Știți cum? Știți cum ies de pe scaunul ăsta? Mă duc afară, ies pe geame. Haide, hai să vedem. Tare jocul de acum, tare rău, fiind de săman. Atât? Gata? De ușor? Am terminat. Doamne. Ok. Da, e un demo, încă nu s-a terminat tare, tot. Încă mai trebuie să mai lucrezi la el. Ai terminat. Poți să te plimbi liber. Hai să mai investigăm și noi pe aici. Dar nu prea mai avem ce. Cam... Ia să vedem aici ce scrie. Roșii, 2 lei bucata. Roșii la 2 lei bucata în marele 2026. Crazy. Oh, trec prin creangă. Dar fain să fie Mihai Eminescu pe aici. O să intru în curte? Lol, chiar pot să intru. Bă, dansează fantomele în casă. Bă, ești nebun? Uite, mă, fac discotecă cu fantomele în casă. Ce tare, bă, vă de comand jocul, n-am de zic. Da, și cam atâta, cred. Hai să mai vedem și noi ce pe aici. Ce? Cine e ăsta? Ei conduce România, deștepți și inteligenți. Nu să ne conducă pe noi. Sparg pereți și geamuri. E egal. Sunt Spartacus. De ce băl? Eu drapelul meu acolo. Roșu, galben și albat. Spartacus. Hai că mă așez lângă tine, băiat. Domnul. Bună ziua, dar cum vă cheamă? Ok, se pare că nu vrea să vorbească cu noi. Cam atât a fost videoclipul de astăzi. Nu uitați să dați un like, share, să vadă și prietenii voștri. V-am pupat. Pa, pa!